O porție de biscuiți digestivi, asta înseamnă, nu asta. Așa arată o porție de caju, nu așa. Atât este o porție de Ferrero Rocher, nu atât. O porție de ciocolată, asta înseamnă, nu asta. Așa arată o porție de Oreo, nu așa. Atât e o porție de granola, nu atât. Așadar, poți să mănânci orice vrei tu, însă ai grijă la porții și la cât de des le mănânci. Spor la sănătate îți doresc!